Salut lume, bine și bine v-am găsit la episodul 3 din serverul nostru. Acest episod m-am mers puțin, dar am mai făcut multe încercări, dar de ce nu înregistrează frapsul? Da, ce idiotism. Mintit. Și nu că înregistra frapsul. Uitați-mi să scot ăla de pe mut. Da. Că... Creva. No, știu ceva. Pai turță. Să aici puțin. Aleluia. Da. Lol. 6. Nu e niciunde. Mai puțin ori pe aici. Diamond. Ar să fac un pickaxe, dacă mi se strică asta. Diamond. Oh, și cau. Oh. What the fuck? Da, textul ăsta, nu știu cum zice. Cum arată redstone și lapis lazuli. Pa, dacă să găsesc bă, diamant. Deci prea ștecher, bă, diamante? Da, diamant. Bun, hai da. Aici tot. Cu wood, I love wood on pickaxe. Îl făcut din greșeală. Să-i sparg. Da, în sfârșit am găsit diamond, mai mult redstone. Dar ce trebuie să suntem? Stratul 9 7, 6. Vreau să ajung la ce trebuie să suntem? Stratul 4. Stratul 5. N-ai cum am de stratul 5, nu? Nu, n-ai cum. Așa. A, da, am făcut o fermă, am puțin extins. Chestii. Am schimbat textura asta, nu, mie îmi place. Cred că o să fac un assignment table. Bun, și acum să ieșim din mina asta. Unde? Aici. 16. De fier, aer. Am găsit o textură, dar care arată foarte aiurea. De... Orice cine știe ce, dar n-am. Să ne pregătim pentru un survival, yay! Da, nu cred că... Cablul arată foarte ok. Ce? Ce-ți vei că e acolo?
Nu știu. Cum arată apa, parcă mergem. Ai, ce fain arată să-mi. Zice că-ți broaște. Să nu înțeleg, arată să-mi. It's cobblestone? No, it's a stone. No. Building blocks. Husha. Ce? LOL. Ce? LOL. Aici casa unde... Wow. Acolo ce-am zis, ce să fac? Uite, aici va fi un început de casă. Aici va fi casa. Ah, mi-e foame. Hai cât de fain se sparge. Scrapă tot. Avem 6 diamond. Ce tare. Ce știi că suntem. Bun, Iron Helmet mi-a căzut de un zombie. Oricum. Apis la zombie. What the fuck, vulcani? Să facem obsidian. Uite. Haide, să vrem 200 pe mult. Poate să prăjească mult. Da, pot. Da, se duc imediat. Și puf. Cercau. Am aici. Tu nu... LOL. Da. Așa, bun. LOL. Ce șmecher. Bun. Pici. Firma am făcut așa de plictiseală. Da, de plictiseală. Așa bun. Lol, am crezut că îmi bag ceva. Bârâbă. Salutare lumea, bine cu la episodul 2 din survival nostru cop, auzi la mine. Survival single player. Și asta spun mai lucru am pus la casa noastră, da, e fund, dar chestii trebuie să... Uitați cine e ăsta. Un lag. Ale vieții, salutare. Gata. Tom, și acesta este Porchop, care l-a ține la GV. De unde e Porchop? Mi l-ai dat tu. Da.
Da, să scăpăm de porcării, chestii tristri de ala. Oricum. Bun. Și acum ce acum ce facem? Bine, adunăm niște căbri să punem podea aici. Podea o punem cu chestii de asta, că Cu chestii de asta ce e? cu un ud special care... Bă, what the fuck, dar cât de repede poate crește șagărul ăsta? Nu știu, dar am adun. Chiar că mai bine să facem chesturi separate, să fim și noi mai organizați. Un lemn? Stai un pic, că-ți dau acum un lemn bun. Și asta unde-i? Obiecte de fermă n-ai și tu, o le bag aici. Ce faci? Ne sparge și tu pe alea. Și pui cu ud ăsta, bă. Dacă îmi dai? Cu ud ăsta. Ok. N-a tot udul al meu, n-a tot udul meu. De care pun, frate? Păi de care să arătai? Păi dacă pun de ăla, păi nu o să-mi ajungă, mă la pariu. Nu știu, pune un lemn pe acolo, că tu ești designer. Bă, tu și De asta. de asta, da, de asta. Dar de care lemne? Că eu am o textură mai... Na, nu De prea junglă. de jungle? Da. Mă Ce duc... faci? Seamănă mult lemnurile aceea. Hai că mă duc eu să tai lemne. Trebuie lemn. Diamond pickaxe. Pickaxe. Shovel. Exna. Mi-amintesc că aveam autul aici. Mergem în tabula acolo, sticule aici, carne la mine. Se duce imediat și lopata mea. Mergi și lopată, nu? Te și cu lopata. Simt legit. Tu te cu lopata lemn, nu vrei? No. Dacă mi-aș putea da seama și care copacul de jungle. Un uriaș, de asta. Nu mă, da, lemnul de jungle, că mai sunt și copaci de aia mai mici. Păi de ce nu-ți bagi default-ul? Pe default arată urât casa. Sau să-mi bag default-ul? Asemenea. Ok. Poate îmi bag default acum. Poate. Sau nu. Sau nu, lasă-l pe ăsta. Până acum adun noi doar cât puțin ud, nu foarte mult. Știi că nu e prea luminată casa asta. Încă un motiv de ce sunt texturi pe meu. Ovidiol se joacă Dota 2, da. Vezi că te auzi în chat. L-ai instalat? What the fuck? Ce? L-ai instalat? What the fuck, deci că-s broaște ăstea. Adunai 3 stack-uri de ud și 28. Prelucrat sau prelucrat? Prelucrat. Prelucrat. Dacă era neprelucrat aveam vreo 8-6-9 stack. Hai, nu te duce lopata. Să aduc alta. Adu-te. Du-te, fă-ți. Adu tu în mâini tării. Ne-am chef acum. Eu pun podea și tu ce faci? Le nevești. Haha. Hai, bun, și Dacă n-ajunge înseamnă că casa aia am făcut-o la bulană. Adu o lopată mai întâi. Să o aduc din timer, nu vrei? Da. Cât de diamond mai avem? A, 1. Fix pentru o lopată. Și vezi că ți-aduc de iron. Da. Deci ești mic arată lopată de iron. Uite, avem ușa la mine. Ai ușa la tine.
Hai, tu pui, eu spar dărâtul. Da. Bă, zici că jucăm nu știu ce e naiba de joc. Tu vei să mă omori, eu fus să scap. Jucăm Pac-Man, nu? Tu ești Batman, da. Pac-Man, mă. Da, înțelese Batman. Bă, știi evoluția de la Windows? Ia zi. Deci, bă, primul Windows a fost o piatră goală, a fost o piatră, primul Windows, da? Da. Al doilea, la Windows al doilea a fost un bât cu piatră. Iar Windows al treilea a fost deja un ciocan. Al patrulea Windows Vista a fost o porcărie, a fost un ciocan cu două capete. Știi că dacă băteai într-o parte, te loveai la cealaltă. Și după aia a apărut Windows 7, care e mult mai bun. După aia a apărut Windows 8, care e o porcărie. E tot ceva gen Vista. No, să te uiți tu la postul ăla de pe 9gag. Hii, mă prinde. Bă, zici că Pac-Man și tu ăla de vrea să mă prindă. Mă prinde! Câștigai! Ok. Dar zic că Windows XP are și el avantaje. Da. De exemplu, cu server. Pe Windows 7 bă, după aia fac merge ca naiba. După aia să-mi dai La Bandicam. Bă, dar de unde iau și un Bandicam? Că vreau să fac un videoclip de pe o chestie. Numită? Numită, bă, la găvă, ai încredere. Ce Windows ai? 7 sau XP? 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 Da. Să te duci în run, să bagi un cod care ți-l voi da eu după filmare. Las că știu și eu multe coduri, da. Nu mă știu și o să apară pe ecran ceva care n-ai crezut că o să apară vreodată. Un streaming? Ce? Star Wars? Da, Star Wars. Nu te cred. Star Wars episodul 4. Ce minte? Să-ți arăt după aia, fac și videoclip. De partajare? Da, filmezi tu. În cât timp mi să fac în 3 ori? Hai, merge și tot pe se, asta e bine. La 5 jumate e gata. Am terminat. Eu acum am tot cu sand. Eu acum iau ciordesc sand de la mama natură. Eu cerdesc ața și ochii de paianen. De la cine? De la paianjen, lol, fuck. E, bare. Fac și XP. Cât XP ai? Băi, am level 1. Eu 20. Ce ai bătut, băi? Ia asta, e. Cum n-ai făceai? Acum, dar la mine să răs pe paianen. Bă, cum faci lână? Păi, 4 bucăți de... Un crafting mic. Dacă te mai creeper prost, nu am băut pe sandul meu. Pare că nu i-am dat. Nici altul. Ba, al meu e. Putem face, stai că mai fac un pat. 1, 2, 3. Nu, bubuie! E, Super bun. dacă bubuie, spune că-i dai bani. Am omorât deja. Îi dau bani. Bă, mă sună Lollipop. bagă în conf. Păi... Avem un conf... Mai avem un conferință pe... Faci, crazy cat. Bă, stați voi un pic, că vă aud ca dracu. Deci mai avem un conferință pe Lollipop. Și... pozare, Lion. Ce mă? Faină poză ai. Mersi, I love Coca-Cola. Ia vă, Mai aveți Coca-Cola, mă? de-aia beau Coca-Cola. Dai seama, să te simți așa Da, bine excitat. acolo. Ok. Și să știi ce facem?
Bă, mi-a bătaie de un spider, vino și bate. Spider Blue. Forever alone. Ești forever la lone, Vladule? Eu nu. El. E, dar știi că ne filmăm, da? Mă, serios? Chiar filmăm? Dai, te rog, vină la pe owner pe compasa. Nu. Bă, că vreau să schimb numele. Nu-ți trebuie honor. Bă, lag, unde să punem paturile? Aici. Mai punem aici, mai facem aici o cameră. Camera paturilor. Bine, dar închide ușa. Camera de morți. Du-te, bate Arată, zombie. Bă, și ceva în ei de spider proști. Ii, bă, arată. Ce să te arate? Pot... Bă, dar Numele du-i. compei. Mă, Ai noi scris filmăm. bară title, mă? Ai scris bară title cumva și eu nu știu? Nu, a scris bară topic. Așa, Bă, mi-a bătaie de un spider, idiot. unde ești? Îi dau cu dărul. Iese, Poseidon de sub apă! Vine și atacă Iese. păbutul sau Bă, spiderul. bă, ce cu castravetele ăla? Jucați pe Techit. Lag. Lag. În spate. În spate, lag. What the... Nu! Ce n-ai bagați, bă? Minecraft? Bă, bine că a fost în apă. Da. Bă, noi jucăm Noi jucăm Minecraft. Noi jucăm filmarea. Da. Noi filmăm și jucăm în același timp. Lag. Bă, lol, ce lag am. Oh, dacă m-a filmat. Da. Orcule, te culci în patul meu. Ah, te bă! Vine baba! Fugi de babă. E, bun. Înapoi la babă. Bă, de nu pot să dorm. Bă, da Hai, pot. nu pot, dai. Nu pot să-mi iau puterile. Bă, sunt monștri. Nu pot să dorm. Eu pot, vină la mine. Lag. Nu vreau să-mi iau la pământul niciodată. Lag. Gay. Bă, stai, zombie. Forever alone. Bă, pune bă un pat în mijlocul casei și ne culcăm acolo. Forever alone. Lol. Așa. Forever alone. Toți sunt monștri, bă. Bă, ești monstru. What the... Bă! Buc de... Bă, am 3... Forever Nu, alone. Nu știu. Băgam piciorul în ei de mobi. Erau pe casă, pe Forever Da. alone. Hai repede, ne culcăm până mai vine alții. Hei, este... Bă, la mine scrie You may know tot. You mai. Așa, e zi, nu? E zi. What the... Crazy. Ți-am făcut masaj. Uite-l pe prietenaș, ce faci prietenaș? Uite câți Băi, prieteni prieteni. avem noi. Uite cum o să moară dacă e să nu apăs. O să moară, deci o să moară. Au! Hai să arăt monumentul de pe mapa asta. Hâul de unde am găsit eu chestii treste șmechere. What the... De unde dă? Cuțu, stai la umbră? Băi, Bă, Stai la soare, bitch! hai să facem încheierea la video. sunteți surzi? Hai. Bye, bye! Stai, să facem și noi mai... Mă, dar Sunteți surzi? bă, fac. Bă, nu se pare că skin-ul meu arată, față de skin-ul meu arată ca Pe oaie. ce server jucați, copii? Și la revedere și... La revedere, ne vedem la episodul 4. Nu știu dacă Deci- mai fi și cred că la vă o să vedem copii. Deci, neața.